ok, sunt femei grase de 50 de ori decât noi, mă? Ia zi. Nu a dormit acum în fața ochilor mei, te rog eu frumos, nu mă lua mișto. Mama, deci am găsit pe net, deci caută pe YouTube, am căutat și am văzut femei grase. Grasă. Acum, cum ți se pare? Mai urâtă mai frumos decât mine. Mai ales că atunci nu se spală deloc pe corp, asta ca pe cu bungoangă. Nu mai râde, mă, de nu mai râde, da. Deci, mama, deci tu fă mișto de aia. Tu nu știe. Mie astăzi mi era rău la stomac, m-a bătut răgândace la stomac. Zici că a fost o travă în mine. Că băi, să nu spui. Că băi, face să nu mai bădeți, da? Nu-mi place, nu-mi place cum gătești, nu mă interesează. Pune sare multă și o. Și ulei nu-mi place bine, dacă mănânc uleiul ăsta să-l rip, să-l pașpa. Deci nu mai pot, nu. E pot doar atât. Mama, adică e bine să și nu se spală, mă? Nu se spală? Da, mă, da, așa. Ferească-mă Dumnezeu. Deci nu știe să gătească, nu știe să spane nimic. Deci nu știe. Buna, să-i spui că face de tot. Deci sunteți toate amândouă niște praf la orice. La gătit nu sunteți bune, la spălat nu sunteți buni, dar nimic nu vin nimic. Nu se părăscă. Sunteți niște golani că nu pot să vă urăsc. Atât. Dacă nu, asta e. Nu vreți, dați-vă în puii mei de handicapați. Dacă nu vreți așa, da. Prostă, dacă nu sunteți voi handicapați, dați-vă încolo, hai să te mă pace. Deci, de mâncare nu sunteți nimic. Mâncare nu, spălat nu. De gătit nu știți să gătiți. Bă, ce puii mei, ce vreți să vă fac? Vreți să vă dau un șut în curs să vă trimit în lună pe aceea, lasă-mă în pace, hai mă, lasă-mă în pace. Deci, vă și dau un șut în curs să-i trimit pe departe, hai mă, lasă-mă în pace. Mă, handicapatule, nu te deci, mă. De ce ne mai suni? De ce nu ne suni la ora de pe fix? De ce, mă? De ce? Zi odată. Mama, nu mă arăt, padă. Handicapatule, de ce te-ai păzând? Îi dau 2 capace și voră cu deci. Capacinul ăla Mama, e bun. fii un pic. Îi dau 2 capace, zboară de aici. Dau deci cu o mână, deci îl mușc, în momentul de mușc de mână. Că fac un clip. Taci. Deci, Asta tu ai o unghie la picior, mă zic. nu am unghie, nu am. Ai la digital mare. Nu am, le-am Păi, săptămâna trebuie să o viitoare. tai. Poate că ai... Nu acum, că mâine am școală găgăuță. Păi, ce cuci găgăuță, ce băg. Ascultă-mă un pic, pe tine îi dau 2 pălăni după astea cu ură și dau un sut peste față. Și bine, dacă poți... Păi da, 1, 2, 3 și... Bă, bai, îi dai 2 pălăni peste gură și o cimiți dacă poți să nu batatura.